Salut! Astăzi vreau să-ți prezint un produs care, pe lângă faptul că te menține sănătos, îți oferă și o uriașă ocazie de a te realiza financiar. Acest produs se numește Snap. Așa că eu astăzi vreau să îți explic în puțini pași cum poți să fii sănătos și în același timp să faci bani cu acest produs. În primul rând, haideți să vorbim despre sănătatea dumneavoastră. Cum faci să fii tare, să fii sănătos? Poți achiziționa un kit cu produse Snap. După cum puteți observa, am și eu aceste produse, ceai și multe altele. Aceste produse vă ajută să slăbiți, dar să slăbiți sănătos, nu să stați flămânzi și să vă îmbolnăviți. Vă ajută să aveți multă energie la muncă, la fotbal, unde vreți dumneavoastră să mergeți, da? Și v-am explicat în mare așa ce pot face aceste produse Snap. Cum faci acum ca să ai câștig și reducere? Te poți înregistra ca distribuitor și o să ai 25% câștig și 35% reducere la prima ta comandă. După care vei avea 25% reducere la toate comenzile tale personale. Cum faci să treci la 50% câștig și să devii supervizor? Fiecare produs are un anumit număr de puncte. Așa că, virgulă, ca să treci la supervizor, este nevoie ca în 6 zile de la înscriere ca distribuitor să aduni 600 de puncte prin vânzările tale către clienții tăi. Sau în 30 de zile să aduni 1000 de puncte. Și așa treci la nivelul de supervizor, unde vei câștiga 50% din vânzările tale, plus 50% reducere la toate comenzile tale. Ok, v-am făcut o mică introducere, așa să-i spunem, doar ca să vă faceți o părere cum poți, prin acest produs Snap, să fii și sănătos și să câștigi un ban. Practic să ai business-ul tău online. Eu, părerea mea este că merită. Merită pentru că nu ai nimic de pierdut din afacerea asta, să-i spunem așa, da? Pentru că, să fim sinceri, toți vrem să câștigăm bani, dar nu vrem să riscăm. Așa că acum ai posibilitatea să faci chestia asta. Să fii și sănătos și să câștigi și bani. Sper că ți-a fost de folos acest video și te aștept să te înscrii în echipa mea. Haideți să facem lucruri frumoase. Așa că abonează-te la canalul meu de YouTube, o distribuire, un like, pentru că o să mai pun video tutorial despre Snap, care te va ajuta în viitor. Repet, aștept să te înscrii în echipa mea sau, dacă îți face plăcere, măcar să probezi aceste produse Snap de pe acest link care ți-l las aici, sau îl poți găsi și în descrierea acestui video. Hai, te aștept, mulțumesc!